China! China! E China! Hey! China ta! Hey! China ta! Welcome to China. Asta e lucru. Am prindit flori, nu știu unde să punem, dar o să dăm la cele mai frumoase fete. Opa, opa, mama, mama! Hello, China! Cei doi ghizi erau acolo și erau cât 3 polițiști. Am trezit cu 3 polițiști. Cu arme, cu tot. Cu arme, cu absolut tot. Mi-au luat un pic așa, imediat am aflat că sunt străini aici. Nu era greu către camere. Am luat la întrebări dacă cunoaște pe cineva în China, ce căutăm aici. Bună dimineața, prieteni de aici din Zarkent, de la 35 de kilometri fix de la punctul de frontieră unde sperăm că vom intra în China. N-am dormit așa de bine, fiindcă nu, ai emoții, discutăm de 2 săptămâni cu agenția. Azi dimineață nu ne mai răspund, cred că ca să fie suspansul, nu știu cum să spun, un pic avem emoții, fiindcă i-am scris, ieri am vorbit ieri seara, zic că ne așteaptă omul, azi am trimis un mesaj acum o jumătate de oră că mâncăm și pornim, n-am mai primit răspuns, ca să fie totul așa să-mi bată inima cum trebuie. Știi cum e, ai încredere în toată lumea, ai factura, ai tot, dar la urma urmei suntem români și suntem obișnuiți din păcate cu țepe și nu. Noi sperăm că totul va fi ok. Motocicletele sunt pregătite, noi avem circa 40 de minute până la granița cu Kazahstan, ieșim și apoi dacă ne așteaptă ceva, ne așteaptă, dacă nu vedem ce. Nu știu, nici nu mă gândesc la chestia asta. O să fie bine, dar oricum va fi cum vrea Dumnezeu. Țineți pumnii, pornim. Am greșit un pic granița, că nu știe Maps-ul, fiindcă China, dacă faci că vrei să mergi în China, nu apar în Maps. Și am mers acolo la o graniță, deja era sârma ghimpat, era un soldat, zice, bă, nu sunteți bine aici, ce faceți? Acum nu știu dacă suntem aici bine, deci foarte ciudat aici, la graniță unde suntem, habar n-am. Am mai intrat în China nicăieri, deci începe aventura, prieten. Nici nu știm dacă acum veni bine. Trebuie să întrebăm. Decât să intrăm undeva unde nu e bine. Hai să vedem. China! China! E China! Hey! China ta! Hey! China ta! Was ist this? Dar nu e asta graniță cu China! Nu, acum spune, mai încolo! Ok, this is not China. What is this? Bine, market! Market, thank you. Incredibil ce e aici. Market chinezesc. Asta e aventura, prieten. Foarte multe mașini chinezești parcate aici, așteaptă să învarce trailerul. Deci clar că suntem în direcție bună acum. Ia, foarte multe mașini, autotrailere, o grămadă de mașini chinezești. Uitați, câte, mama soare, mii de mașini, ia. Foarte multe, aici este un hub din ăsta comercial. Și aici, uitați, plin cu mașini chinezești. Interesant. Chang'an, o grămadă de Chang'an sau cum e ăsta.
Am merge după autobuzul ăsta. Asta sigur merge în China, că e chinez. Deci e clară treaba. Nu știu dacă vedeți, acolo deja cu zgârie nori este orașul din China, Cordos. Incredibil cum arată față de unde am trecut. Deci un pic diferență între China și Kazahstan. Aici trebuia să scoatem o biletă, am trecut pe lângă Alpa, el are bilețel, eu nu. Și că nu știu pentru ce trebuia, le va certa cineva, nu l-a certa, asta e, suntem străini, dar uitați cum arată acel oraș. Deci numai zgârie nori. Incredibil. Și acolo deja văd vama chineză ăla cu tur, deci ăla e deja vama chineză. V-am văzut parcă au scris ăștia de la agenție, mi-a apărut pe ecran, a primit ceva foto. Sperăm că totul va fi ok. Incredibil unde trebuie să intrăm în China cu motocicleta. Deci, bun, e un pic diferență între cele două orașe. Acolo e Kazahstan, nimic, și case prăpădite, acolo e ea. Incredibil. No, prieteni, urmează ceva ce n-am făcut încă niciodată în viața mea. Sperăm să intrăm în China cu motocicletele. Și-am bat inima și nu... Că am mai trecut eu multe vămi foarte grele, Mauritania, da? Am emoții să fie tot ok cu actele, că acolo e cu agenția, că nu. Acolo ai un pic de emoție. Dar sperăm că totul va fi ok. Dumnezeu sus și oricum ar fi ce dorește El. E o graniță serios aici, te sârb ghimpate și chestii care, ia. Merg multe mașini chinezești, nu-i corect, bă. Că ăștia vin cu numerele chinezești, pot circula în toată lumea și noi trebuie să ne facem numerele chinezești. Nu-i corect, upi, dar nu. Ne conformăm. Acum intrăm la vamă kazahă și de acolo începe nebunia. Sau poate nu va fi nebunie. Ia gardul, deja normal suntem în China, vama asta deja, da? Pe gardul acolo, granița, foarte interesant. Deci că e un zid chinezesc mare. No, nu urgioli. No, venim din China, băieți, trebuie să luăm jos camerele. Hai! China? Hallo, Ita. Hallo, thank you. Bye bye, my friend. Sorry, ni hao.
Iau! Oh. Prieten, am intrat în China, tot regulă ne așteaptă, I speak in camera. Și ne-a așteptat de la firma, am colaborat și am primit flori, uitați. Deci am stat vreo 4 ore la vamă, o să vă povestim puțin mai încolo, acum suntem foarte bucuroși, ne-a așteptat doamna și domnul și am primit flori, nu știu unde să punem, dar o să dăm la cele mai frumoase fete. Welcome to China. Thank you. Thank you. Opa, opa. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Deci este incredibil. O să vă povestim când ajungem la hotel, toată procedura aici în China este la vamă total diferit ce am prins anul trecut la aeroport cu motocicleta. Sunt încă la vamă, nu vreau să filmez foarte mult, de aceea nu o să desfac aici tot, dar o să merită să rămâneți în vlogul acesta când o să vă povestim că așa, i-am trecut în 61 de țări, inclusiv în America de mai multe ori și e total diferit. Da, o să vă povestim, dacă veniți să știți sau poate chiar dacă nu veniți, e o procedură foarte interesantă, dar pot să spun că au fost foarte politicoși lucrătorii vamali din China, deci absolut foarte politicoși, știau engleză, deci în partea asta, deci aici n-am nimic de reproșat. În schimb, a fost foarte greu, dar o să vă povestim. Prima pornire în China a motorului. Bagajele am pus în mașină la ghid și mergem la cazare. Mergem la cazare să vedem dacă este... Am găsit câteva hoteluri, mergem acolo, că au zis ce preferință avem noi. Ei ne-au recomandat, avem și noi câteva văzute pe Booking, dar pe Booking arată că nu sunt camere, dar aici Booking-ul nu merge extraordinar de bine, așa că mergem până la hotel. Aștept și pe opar. Dar mai târziu când o să ajungem la hotel, o să vă povestim exact procedura vamală, pas cu pas. Am tare cald, tare mi-e cald, îți transpira, vreau să beau apă, așa că nu o să încep acum să... Nu știu dacă aici voie să mergem. Deja prima dată călcăm pe bec aici în China, că așa cred că ăsta e sens unic. Nu, stă și mașina asta aici, așa că vreau să fac o poză aici. Hai! Suce la mine, zici că acum, să rămână. Hello! Vrem să facem o poză, să rămână, nu stăm mult, nu vă deranjăm mult. Până ce nu vine miliția să facem o poză. No. Ok. Let's go. Hello guys. Okay. Incredibil ce se întâmplă. Ce de fapt? Ah, nice, new bike, super. Opa, mama. Ok. Și. Ni hao.
No. Dar ca chinezii se face poză foarte fain. Și mi-a arătat tipul care are un GS acolo pe telefon, nu știu dacă ați văzut. Dar văd și ei, motocicliști din Europa. Vă dați seama ce ne așteaptă 10 zile. Cred că până acum pot să spun că a meritat toți banii. Agenția e super de treabă. Dacă am spus dimineața că avem un pic de obiecții, să știți că nu, sunt super de treabă. Ocolim bariera că nu poate citi numărul. No, și din și cu Toyota sau ce mașină sunt ghidul. Și acum prima dată vedeți China prin camerele prin camerele noastre. V-am spus că o să fie un pic altfel orașul decât ați văzut în Kazahstan. Verde, încolo a fost verde. Bă, sper că nu pierd permisul prima zi în China. Și cum vedeți drapelul Chinei peste tot pe stâlp. Drum impecabil. Când a fost în noiembrie anul trecut în China, nici în gând nu mi-a trecut că anul ăsta vin cu moto. Nici când am pornit în această aventură n-am crezut că o să mergem în China cu motocicletă. Și welcome to China! Și pe calea asta rapid doresc să mulțumesc tuturor urmăritorilor mei care ne-au susținut în primul rând și financiar pe Revolut ca să putem plăti agenția, ca să putem merge aici în China. Mulțumesc celor care au dat share la videouri, like-uri, au comentat, fiindcă și ăsta ajută algoritmul. Deci nu credeam când am pornit că noi o să mergem în China. Sunt așa de fericit ea. Se face pe la găină. Da, vă spuneți mult că, mă, dar China, cu avionul e foarte simplu să vii, dar o să vă povestesc toată procedura vamală. Nu este ușor, dar nici nu e complicat. Numai trebuie să fii atent la câteva chestii, dar cum am spus, vă povestesc. Acum haideți să savurăm China. Eu sper că voie să mergem cu 80, mergem după ghid. Deci, pe fiecare stâlp sunt 4 camere de luat vedere. Pe fiecare stâlp. Și eu depășesc în partea dreaptă. E incredibil. Prima zi în China. Și deja am trecut pe semi-roșu. Acolo este granița, cum se vede, în stânga. Și suntem în orașul Corgos. Este oraș lângă graniță. Urumqi, capitala Xinjiangului, în care suntem în provincia Xinjiang. Urumqi este la 700 de km. O să mergem și în Urumqi. Și am aflat de la ghid că este reprezentanță BMW Motora din Urumqi. Incredibil. Și i-am povestit că am făcut schimbul de lei în Kazahstan și am plătit 300 de euro. Au zis că în China maxim 150 plăteam. Și alt pare a spus că o cumpărat în Kazahstan cu 300 de euro anvelopă, au zis că aici cumpărai 2. Zice, China e mult mai ieftin decât Kazahstan. Zic, atunci e bine că Kazahstan e mult mai ieftin decât România. Zic, atunci am venit în loc bun. Bine, eu am fost în Shanghai și în Suzhou, acolo prețurile sunt un pic mai mari, dar au povestit că aici, în regiunea lor, este mult mai ieftin. Cum vedeți, nu sunt acele zgârii enormi cum am văzut și în Shanghai. Acum vorbesc mult, sper să nu vă supărați pe mine, nu vreau să închid camera să vedeți și voi cum arată partea asta a Chinei. Și cum vedeți, Google Maps nu știe pe unde umblăm. Aici am descărcat și o zis că ne ajută acum să implementăm Maps-ul, zice, la GPS-ul lor. Deci o să mergem cu Maps. Au spus că noi avem SIM carduri eSIM care funcționează. Au zis că nu, că cumpărăm cartele fizice și o să meargă mult mai bine. Am zis, tu ești ghidul, tu știi. N-am mai mers așa cu ghid niciodată. Dar așa este procedura aici în China. Noi o să stăm aici, cred că 3 zile în acest oraș, 2 sau 3 zile, fiindcă mâine dimineața mergem la
să primim permisele chineze. Trebuie să primim permis chinez. Cine n-a văzut vlogurile anterioare, trebuie să primim numere de matriculare chinez, altfel nu poți circula. Deci asfalt, drumuri impecabile, cum vedeți. Și vine ploaia. Police, hello police. Și acolo un police. Ne-am întâlnit cu doi motocicliști chinezi la vamă. Unul era cu un MV Agusta și unul cu un KTM. Au fost în Turcia și au spus că 3 prieteni de-a lor au mers mai departe până în Italia și 2 au rămas fără GS-uri. I-au furat în Italia, zic. Zice, aici în China poți să pui unul de vrei motocicletă. Zice, nu ți-l fură. Zic, nici în România. Zic, trebuia să ei s-au oprit în Turcia, că i-a fost frică să meargă mai departe. Zic, putea să vii în România liniștit. I-am dat numărul, zic, data viitoare, hai. Foarte frumos aici. E China din asta autentică. Total diferă de ce am văzut la Shanghai. În Shanghai. Au spus și băieții Li și Roc că e mai autentic aici, în provincia asta, Xinjiang. E ca la noi. Numai că sunt multe lampioane roșii. Uite pe ăla cum e îmbrăcat cu globo. Nu știu ce Tesla, uite ce geantă are Tesla. Ce genți. Ioi, tantică. Eu nu știu cine are prioritate aici. Și acum, cum am spus, mergem la hotel. Cred că la Ramada, când a spus că este un hotel aici bun, zice, pentru turiști nu vă recomand, zice, sub 3 stele aici în China. Zice, este Ramada. Zic, stai un pic, că Ramada e scump în București, zic, nu putem. Și ne-a arătat 33 de euro este pe noapte pentru 2 persoane cu mic dejun. Nu, zic, atunci e bun Ramada, cu 30 și ceva de euro, zic, este super ok. Deci, cred că acolo ne duce. Dacă vedeți numerele verzi pe mașini, înseamnă că sunt electrice. Dacă vedeți albastru, înseamnă că sunt pe combustie internă. De exemplu, Jeep-ul ăsta din stânga e electric. Noi ne uităm așa, ca turiștii. Păi suntem turiști. N-am dopul de urechi, așa ciudat sună motorul, sunt obișnuit cu dopuri. Și pe verde a trecut singura mașină care n-a știut să întoarcă. Nu se stresează aici, nu se claxonează, ba da, se claxonează. Am spart mitul. Aici un bloc care încă nu-i gata. Hello, China! Ne întoarcem. Ok. Sorry, nu sunt aici. Mersi. Ni hao. Ni hao. Uite, Ramada. Cum scrie pe chineză Ramada? Haideți să vedeți. Ce hotel, frate! Cu 30 și ceva de euro. Place China până acum. Bine, și când am fost la Shuzhou, am stat la Marriott cu Goodwill la 40 și ceva de euro. Numai la noi sunt prețuri așa uriașe. Uitați ce mare e hotelul. La ăla dă cu spatele. E bine. Sunt mult mai calm decât noi.
Uite, arată ca acolo. Ca și străinii, în mijloc. Welcome to Ramada by Vidham. Și. Ne-a explicat că este ceva parcare pentru motociclete. Ok, și unde? Hello! Unde se parcăm aici lângă motociclete? Uitați! Hello! Noi suntem. Și este miros de mâncare bună. Aici, bine. A venit paznicul, aici este paznic, nu faci tu ce vrei tu. Sus pe bordură, mai sus cutezător. Dacă suntem în zona asta, nu, sub viteazul 3 culori. Bine ați venit în hotelul Ramada, aici e holul. Haideți să vă arăt. Camera noastră, dacă cineva vrea să ne viziteze, dar lăsăm doar fete. Pentru tine numai. Pentru mine, că tu ești căsătorit și eu apar. Unde ți verigheta? Uite. Era. Tunde, mă auzi? Asta e un fel de walkie-talkie între noi. Ok, glumim. Aici este baia. Baia mare. Full high-tech. 2 paturi. Am luat camera 2 nopți. Că s-ar putea să nu trebuie să stăm 3 nopți, numai 2. 34,8 euro. 35 de euro și conform celor spuse că nu se poate plăti în China cu Visa, hotelul poți plăti. Deci am plătit cu cardul de Visa de România. Deci 70 de euro, 2 nopți cu mic dejun. Suntem la etajul, dar e foarte mult geamul ăsta. Suntem la etajul 21. Și micul dejun va fi la etajul 23. Acum mergem să aducem înapoi bagajele, să ducem sus bagajele, facem un duș și mergem să mâncăm. O să vă filmăm și ce mâncăm, probabil că sunteți foarte curios aici. Hotelul are un restaurant super fain și dacă camera este așa ieftină, probabil și restaurantul, și avem un televizor super mare, nu se vede cât de mare e. Am venit la restaurantul hotelului să mâncăm. Sunt niște căsuțe aici, foarte fain, ai total intimitate. Deci, vedeți acolo ușile, fiecare este o căsuță, super fain. Am coborât la recepție după ce am făcut un duș. Cei 2 ghizi erau acolo și erau cât 3 polițiști. Am trezit cu 3 polițiști. Cu arme. Cu arme, cu absolut tot. Ne-au luat un pic așa, imediat au aflat că sunt străini aici. Nu era greu că pe camere. Am luat la întrebări dacă cunoaște pe cineva în China, ce căutăm aici. Au fost foarte politicuși, la urmă, bye, ne-au salutat. Verificare. Am spus în videourile anterioare că în zona asta, în Xinjiang, este o zonă mai controlată, puțin mai ciudată, dar am dat, nici n-am adus pașaportul, că e sus în cameră, dar ne-am întrebat câteva chestii. Ok, acum am venit să mâncăm, o să vă arătăm, încă nu știm nimic. Înțelegem tot aici, da? Absolut totul înțelegem ce mâncăm. Dar sunt poze cu clădire. Nu sparge. A venit românii, spar tot. Ospătarul nu știe deloc engleză, mi-a dus aici, mă rog că avem ChatGPT. Cred că o să mănânc ceva iute de vită. Nu au porc aici. Nu știu din ce. A venit mâncarea, Olpa, vezi că e iute. Încearcă cu bețișoare, merge? Nu știu, acum... Ți-e foame, ha? Da. Nu. Foarte gustos, vită cu ardei iute, foarte mult iute. Ăsta roșu iute, vezi? Și nu știu dacă redă cât farfurie foarte mare. Încercăm cu bețișoare. În Shanghai au mers acum. Mi-e foame, probabil.
dar foarte gustos. Iute, dar gustos. Am fost la supermarket să iau un Pepsi. Așa scrie pe chineză. Aici scrie pe engleză, în urma Pepsi. Și așa scrie Unde scrie? la margine. Suntem la recepție, așteptăm pe ghid să se reîntoarcă, să discutăm. Că nimic, asta e smută, nu n-am nimic. Cum se desface? Vezi? Așa. No, haideți să al meu să filmez. Te rog frumos. Please. Uite, fiu. Așa. Gambei. Gambei. No, hai Gambei cu Pepsi. Gambei. Ha, culici cu Pepsi. Celălalt gust. Da. Parcă un pic mai dulce, nu? Puțin mai dulce. No, prieten. Mai discutăm cu ghidul. Merg sus în camera de hotel și acolo vă explic cum a fost procedura vamală. No, prieten, am spus când ajung la hotel vă povestesc cum a fost intrarea noastră cu motocicletele în China. Am intrat la vamă din Kazahstan, ați văzut că abia l-am găsit. A fost foarte meticulos. Am intrat de foarte multe ori în Kazahstan, dar așa meticulos, așa... Deci au desfăcut bagajele, au mirosit șamponul, săpunul, ce ai aici, ce ai acolo, cu câinele, câți bani ai la tine, arată. Probabil că au un protocol cu China, fiindcă la celelalte granițe kazahii, cred că ei au fost cel mai așa, care du-te, frate, nici n-au deschis bagajul. După o oră de stat, sigur, trebuia să intri într-o clădire ca și aeroportul, să pui geanta pe scanner și la ei. Bine, acolo n-am pus toate 3 geante. A venit vameșul și a zis, ăsta, unul singur tu, unul singur eu. Am intrat, vă dați seama, așa ne-a umblat inima, ne-am apropiat de China, totuși. Am intrat la chinezi, a venit un tip la mine, pe perfect engleză, de unde venim, ce facem, ok. Într-adevăr, de la prima intrare, vama în sine era un pic mai complicat, trebuia să mergi destul de mult. A început să-mi povestească cum să mergem și a venit o mașină din China și a zis follow the car, să mergem după acea mașină. Am mers după acea mașină, am parcat, deja un ofițer ne arăta unde să parcăm, deci motocicleta și intri într-o clădire ca și aeroportul Otopeni, de exemplu. Ca și un aeroport cu scanere, cum intri pe un aeroport. N-am dus cu noi prima dată nicio geantă, am intrat cu pașaportul, am primit un bilețel în gât, cum îi zice la, nu știu, un badge. Un badge în gât, scria pe chineză pe el, nu știu, vă pun aici o poză să vedeți cum arătam cu Alpar. Asta înseamnă că noi intrăm în China, nu același fel ca kazahii sau Da. alte națiuni. Da, noi am primit așa ceva, eram așa mai etichetați, cum ar veni. În sensul bun a cuvântului. Și prima dată am mers la un Hilt officer, cum se spune, ca un nu ca și un doctor sau cum e. A fost un ofițer, nu știu. Nu, a fost un ofițer care a întrebat dacă am umblat în Africa, dacă nu știu unde, am spus că noi suntem băieți buni, n-am umblat acum nicăieri, numai aici în zonele astea. A trebuit să completăm 2 formulare, avea 2 limbi, pe chineză și pe rusă. A spus că nie mai niciunul, nici un pic cicit, așa că a spus haide să vă ajutăm. Mă zic ce bine, ce repede scăpăm, omul ne-a ajutat, ne-a spus cum să completăm și acest om a venit, zice, haide să vedem motocicleta. A venit la motocicletă, zice, la toate bagajele ce l-aveți, gândiți-vă, am 3 bagaje mari, zice, duceți cu mine după mine. O pare avea 5 bagaje. Între timp a sosit 2 autocare plini cu turiști, trebuia să ne străcurăm printre oamenii aia, să cărăm 40 de kilograme de bagaje la un scanner, ca și la aeroport. Am luat și de la Crashbar. Da, și unde avea sculele trebuia să ducă tot. Deci tot ce exista pe motocicletă. La mine tank bag-ul, nu știu, a văzut și a zis că lasă să rămână. Am băgat toate pe scanere. Evident, la Alpar s-a legat de cartușele de la airbag. A trebuit să vină comandantul, un comandant de la vamă, că ce cu cartușele, în fine. Un vameș a întrebat, ai fost în Kazahstan, ai tras cu pușcă, că dacă ai glonțuri,
o să fie problemă. Și am zis că nu, am numai cartușele. Și după aia când am arătat Vesta și cum este conectată, după aia a zis, ok, bine. La prima dată, deci trebuie să știți că foarte puțin, cred că primul băiat știa engleză, restul foarte puțin. Deci, ok, am trecut, am crezut că am scăpat, vine același om, zice, no, ia bagajele și hai la un alt scanner. Am plecat la un scanner mai profi, am trecut bagajele, noi deja făcusem cât? Vreo 150 de metri în clădire. A trecut bagajele și la 2 la scanner, zice, ok, lăsați aici, tu du-te înapoi la motocicletă. Ok, zic, în China nu se fură, deci sigur nu o să ia ceva bagajele. M-am dus înapoi la motociclete, trebuia să urcăm amândoi, a venit și eu apar între timp. Am intrat sub un, nu știu, acoperiș, a venit 2 ofițeri și au început cu camera să filmeze motocicletele. Am întrebat unde mergem, ce facem, etc. Am avut rucsacul în spate, a spus să desfac rucsacul, dacă avem mai mult de $10.000 la noi, am spus că dacă aș avea $10.000 m-aș însura aici în China, imediat. Deci am spus că avem doar €1.000 la noi, a verificat să le arătăm și a venit o domnișoară foarte, foarte simpatică care știa engleză și era un ofițer de la Immigration. Zice, follow me, am mers după ea și acolo a verificat pașaportul, am pus amprenta, face scanner. Acolo a durat cât? Cam o jumătate de oră, am introdus datele, a fost foarte... Aici trebuie să spunem că toți ofițerii s-au comportat ultra politicos, nu ca și un vameș din ăsta, nu, foarte politicoși. Am terminat la domnișoara sau doamna acea drăguță, am urcat pe motocicletele, trebuia să urcăm fără bagaje, pe un scanner, cum am intrat eu acum, ai fost acum 2 ani în Rusia când a băgat la scanner. Deci trebuia să, ca și în Maroc, cine a fost în Maroc, trebuia să lași motocicleta, trebuia să intri într-o clădire. Când am lăsat motocicleta pentru scanner, eu în acea clădire, ca și la aeroport, trebuia să ridic mâinile și scannerul a mers rotă și pe mine m-a scanat corporal. Am ieșit de acolo, a zis să parchez motocicleta într-un alt, mi-a arătat unde să parchez, erau chiar 2 chinezi motocicliști și, apropo, și motocicliștii chinezi care în țara lor trec prin același procedură. Nimic nu este că noi suntem străini, să nu credeți că uite a venit ăsta din Europa sau a venit Attila și cu păr cărunt, sigur are ceva sub ureche. Eu am ieșit și, cum îl cheamă, Toto și Vuji, cei 2, ați văzut, deja acolo am apăsat camera, ne-am întâmpinat cu Flori. Când a ieșit șoapa după vreo jumătate de oră, am dat seama, băi, asta pic, că bagajele noastre încă sunt în vamă. Și că trebuia să mergem rotă la intrare, am dat pașaportul, mi se pare, da. Și am primit iarăși un badge. Și am intrat să cărăm bagajele. După ce am cărat amândoi ca proștii, că putem să spunem că am fost proști amândoi, până la parcare, ofițerul ne arată, zice, da, aveți aici, avem cărucioare, de ce cărați bagajele? Ne-a apucat râsul pe amândoi, am mers pe un cărucior și am ieșit definitiv cu bagajele din China. În total cu kazah, 5 ore sau cât am stat în total? 4 ore și 25-30 de minute. Tot. Împreună, de la kazah până la... Atunci putem să spunem că am stat o oră la kazah și 3 ore jumate la chinez. Deci asta a fost procedura. Cred că și eu apar același lucru, poate să spune, să confirme. În acest timp a vorbit absolut politicul și toată lumea cu noi. Nu ne-a întrebat, că am spus că noi în China nu putem circula, dar cu plăcuțe și permis chinez. Asta să fie mâine într-un vlog, că mâine la 10 o să mergem să rezolvăm aceste acte. Deci procedura vamală pe ei nu interesează că tu ai număr chinez. Deci noi din vamă am ieșit cu numerele românești, cu permisele românești și a putut să venim până la hotel. Ei, aici a urmat un lucru foarte interesant. Noi am venit sus să facem duș, Ghizi ne-a așteptat jos la recepție și când noi coborâm, deja erau 3 ofițeri de poliție aici, deci cu shotgun, cu arme, cu tot. Ce se întâmplă? Probabil că când am înregistrat la hotel, au văzut că sunt străini. Au fost foarte politicoși, ne-au întrebat dacă ce-au întrebat, că tu ai vorbit mai mult cu ei, că eu... Ce facem în China dacă cunoaștem cineva în pe China cineva. și am arătat Ghizi? Da, pe ei. Numai pe ei, n-am vrut să includ Rock și Li.
Li și așa mai departe. După aia a întrebat ce vom vizita și unde mergem și către mergem în China. Atât, dar după aceea au zis bye. Poze despre noi. Da, ne-au pozat pe amândoi, încă am râs așa, ne-au pozat și după aceea au fost foarte politicoși și au plecat. Deci așa s-a întâmplat, acum suntem aici în camera de hotel, totul este la superlativ, este foarte ieftin, am mâncat bine, cum ați văzut, deci așa este dacă vrei să intri în China. Deci noi, cum am intrat în China, amândoi, nu era nicio legătură cu agenția. Deci oricine poate să intre cu motocicleta, cu mașina în China, cu actele în regulă. De aici încolo nu mai poți circula cu numerele românești, cu permis românesc. De aici încolo, dacă noi îmi spunem, bă, nu mai trebuie ghid, nu mai trebuie agenția, am putea să plecăm, imediat ne-ar opri, că deja suntem înregistrați. Deci, de aici, de mâine, aici stăm 3 zile. Mâine mergem să rezolvăm numerele, celelalte acte și atunci în vlogul următor, în vlogul de mâine, o să vă arătăm și o să vorbim despre aceste proceduri, costuri, etc. Ăsta a fost vlogul de astăzi, intrarea noastră în China. Suntem enorm de bucuroși, amândoi suntem așa entuziasmați, fiindcă am stat la soare. Am stat la soare, a fost și 37 sau 6 de grade, dar suntem bucuroși fiindcă când te gândești ce departe am venit cu motocicleta, când a pornit în aventură, nici nu ne-am gândit că o să intrăm în China. Nu noi am spus, foarte mulți au scris acolo în comentarii că noi suntem primii motocicliști români care am intrat cu motocicleta în China. Ăsta nu dă un plus valoare. Poate că e un foarte bun titlu, că primul motociclist, dar nu contează. Noi am făcut pentru noi, n-am făcut să spargem recordul, să fim primii motocicliști. Ne va face plăcere, începând de poimâine, sau nu știu cât mai stăm aici, să vă arătăm China, partea asta din Xinjiang. Dacă doriți mâine să ieșim împreună cu Alpar, să vă arătăm acest oraș care mie mi-a plăcut din prima, m-a impresionat, atunci scrieți aici în comentarii și mâine luăm camerele și facem un vlog aici. Vă arătăm cum se trăiește în acest Corgos. Așa se numește orașul. Ok, mulțumesc că ați fost alături cu noi, mulțumesc că ați stat pe soare cu noi. Am zis să coborâți de pe șaua din spate, că este foarte cald, m-ați ascultat, așa că bine. Acum desfaceți o bere sau un suc. Noi am cumpărat aici niște dulciuri foarte interesante, nici nu știm ce este în el. Așa că ne apucăm să mâncăm o ciocolată, ne apucăm de editat și mâine e o nouă zi. Vă salutăm amândoi din China. La revedere!